Salutare tuturor lumea! Revenim pe canal cu o nouă serie Gladiators, nu știu cum se pronunță. Ok. Și să începem. Și 16 play. Că știți cum se joacă. Ok. Batem multipărul ăsta. Ok, aparent e rip. N-are nicio șansă. Ok, ești rip. Ok, care particule trebuie să le urmez? De aici, cred? Da. Ok, runda 2. Ce vrea tipul ăsta de la viața mea? Habar nu am. Ok. Batem cu el. Other. Ok. Jumătate de inimă. Nice. Ok, până mai trebuie să mergem. Ok? Da, semifinalele. Ok, 7 săgeți. Nice. Easy. Ok, finala. Habar n-am ajuns să merg. Nu știu. Au pe acolo, cred. Da. Ok. Finala. Termine și tipul ăsta. Mai am săgeți. Ok. Ok, și vom face câteva runde. Aparent sunt câștigătorul. Ok. Ok, avem Myplex level 24. Deci se vede că am jucat. Ok, m-am mai întâlnit cu tipul ăsta. Un match care l-am pierdut aparent. Ok, mai facem 3 runde. 2. Am făcut 3. Una din 2 din 3. Da. Ceva de genul. Ok, să vedem cât de buni suntem la PvP. Bine, momentan începem așa. Pentru că aparent vreau să mă las de YouTube, dar mai bine nu, pentru că vreau și să ajung undeva. Ok. Ok, nu mi-arată cu cine mă bat. Din cauza unui copac. Tipul ăla. Oh. Easy. Ok. Vedem cu tipul ăsta. Un Steve, apropo. Steve Alex super. Ok. Fuck. Ok. Aparent am pierdut. Ne-a văzut un Alex.
Ok, cred că au trecut 15 secunde. Da. Ok, runda a treia, cred că mai facem una. What? Avem un fan în runda asta. Pe bune. Ok, nu știu cum bat cu... M-am mai văzut tipul ăsta în viața mea. Oh my god, ce hack! Ok, ne vom face o poză așa. E gata, da? Asta vom pune. Ok, eu am murit. Ia să așteptăm. Ok, să câteva runde să facem și noi 10 minute. Am de 6. Ok. It's full. Nu, am intrat în lumea care nu era mie. Ok, așteptăm aici. Hai, frate, nu mai trebuie nimeni. Gladiator. Nu există kituri. Ok, e mai bine decât să așteptăm 4 minute aici să facă 10 și gata. M-am bugat. Ok, așteptăm aici 10 secunde. Și să vedem dacă intrăm într-un meci bun pe care îl vom câștiga. Ok. Iar tipul ăsta. Aoleu, tipul ăsta. Ce om? Ok, poate că când el să-l ucidem. Nu. Ok, vă rog dați report tipului care m-a omorât atunci. Avea un hack foarte mare. Ok. Nu știu cum să le iau pe tipul ăsta. Sper că n-are hack. Nu are hacker. Ok, zicem. Ok, vedem cu cine ne batem. Poate nu mă bat că nu am. Nu am. Am timp. Timp copilul. Da, timp. Bravo. Vezi timp? Ok, are anti-clawback. Ce mai vrei, da? Ce mai vrei mai mult? Cred că are Chelaura. GG hack! Am omorât hackerul cu anti-clawback. Ok, am intrat în fucking... Oh my fucking god. Ne bate cu tipul ăla! Hai, tu vrei să fac. Oh my god. Oh my god. Dă bine tipul.
Ok. Oh my god. Hai să ne uităm la timpul ăsta. Vedem ce poate timpul. Oh my god. Ok. Mai facem o rundă. Unde n-ai știi tipul ăsta? De unde intru? Pe ce mapă intru eu? Nu știu ce a pățit timpul, dar cred că a căzut ceva în cap. Ok. Așa am intrat. Dacă intru... Pe bune. Ok, aparent el va fi în următoarele noastre videouri, va fi prietenul meu, dacă vrea și el. Ok, GG. Oh my god, le bate cu tipul. Mi s-a blocat scrisul ăsta în față, what the fuck. Dude, bug. Oh my god. Da, spammer. Oh my god. Fuck. Ok, fraților, și cam acesta a fost episodul de azi.